Greu, trebuie să recunosc, greu e să-ți dai restartul. Ziua cu 34, ziua cu numărul 34 din 365 de zile de alergat și vorbit în fața unei camere, după ultimile calcule, după câte am calculat eu. Da, a trecut ceva timp de când n-am mai alergat și vorbit. S-au întâmplat și destul în viața mea, au fost destul de multe petreceri. A fost petrecerea de la garaj, a fost petrecerea de la Nider, am mai călătorit și eu, am mai fost și pe la raliul Covasnei, raliul Zăpezii de la Covasna. A fost destul de prins, dar în același timp parcă am fost și lipsit așa un pic de chef și de disciplină. Probabil eu fiind o fire mai artistică de fel, mi-e destul de greu să fiu disciplinat și să alerg în fiecare zi. Plus o fisură la o coastă care mă supără și asta. La partii la garaj m-am trezit pe la 5 dimineața că vreau să fac pogo cu băieții și bine, pe moment nu mi-am dat seama, dar a doua zi am simțit că mă ține ceva la coastă. Cam atât pentru azi. Ziua cu 30 și numărul 34 din 365 de zile de alergat și vorbit se încheie aici. Nu înainte de a vă ura ce vă urez eu de fel, multă pace și iubire, să auzim numai de bine. Cius!